Imaginați-vă pentru o clipă. În timp ce întreaga lume era cu ochii ațintiți asupra duelului epic dintre Tesla și BYD, în timp ce fiecare expert auto se întreba care dintre acești giganți va domina viitorul electric, ceva extraordinar se pregătea în umbră. Ceva ce nimeni nu prevăzuse. În frigul siberian, departe de lumina reflectoarelor, o revoluție tăcută era în plină desfășurare. Fără conferințe de presă spectaculoase, fără tweet-uri provocatoare, fără promisiuni futuriste. Doar munca meticuloasă a inginerilor ruși care pregăteau o lovitură de maestru. Moskvich, troisième tocmé se excuse. Dar stați puțin. Rusia? Sérieux? Țara pe care o imaginam încă blocată în epoca Lada Ruginite? Aceeași națiune pe care industria auto occidentală o considera un actor minor? Ei bine, vă înșelați. Pentru că ceea ce tocmai a ieșit din fabricile rusești va zgudui din temelii industria electrică mondială. În timp ce Tesla se lupta cu bugurile sistemului de pilot automat și cu promisiunile de conducere autonomă, iar BYD inunda piața chineză cu bateriile sale revoluționare, Moskvit 3 e prindea contur într-o fostă fabrică Renault reconvertită. Fără fanfară. Farah Tam Mediatek. Doar cu o obsesie. Să creeze vehiculul electric pe care lumea l-aștepta cu adevărat. Și rezultatul? Un SUV electric care sfidează toate convențiile. Imaginați-vă. 400-500 de kilometri de autonomie reală, nu cifre umflate în laborator. O reîncărcare ultra-rapidă, de la 0 la 80% în doar 30 de minute. O robustețe concepută pentru a rezista atât iernilor siberiene, cât și verilor caniculare. Și cel mai incredibil, un preț care vă va face să cădeți de pe scaun. Dar asta nu e tot. Această mașină ascunde un secret pe care constructorii occidentali l-au uitat pe parcurs. A fost concepută pentru oameni adevărați, nu pentru influențatori tehnologici. Fără ecrane strălucitoare peste tot, fără gadgeturi inutile, fără funcții ostentative. Doar esențialul: fiabilitate, rezistență, simplitate. Moskvit 3e este anti-Tesla prin excelență. În timp ce Tesla mizează totul pe efectul wow cu ușile sale tip fluture și modurile Ludicrous, Moskvit răspunde cu concretețe. 193 cai putere instantane, 0 la 100 de km pe oră în 8 secunde cronometrate și o gardă la sol care vă permite să faceți față oricărui teren. Este cuțitul elvețian al mașinilor electrice. Dar atunci, de ce vă privește această revoluție? Pentru că cifrele vorbesc de la sine și vă vor șoca. Un Tesla Model 3 de bază? Minim $48.000. Un SUV électrique BYD décent? În jur de $36.000. Moskvit 3e, cu autonomia sa de 500 de kilometri și robustețea sa legendară? Țineți-vă bine, $24.000. Vă dați seama de amploarea cutremurului? Pentru prima dată după mulți ani, un constructor oferă în sfârșit ecuația perfectă: performanță maximă, preț minim, fiabilitate absolută. Exact acest cocktail exploziv a permis constructorilor japonezi să detroneze Detroit în anii 80. Și acesta este doar începutul. Pentru că în spatele acestei mașini se ascunde o strategie mult mai ambițioasă. Rusia nu caută doar să creeze o alternativă la Tesla. Vrea să redefinie complet regulile jocului. S-au terminat vremurile în care mașinile electrice erau rezervate claselor înstărite din țările dezvoltate. Moskvich, troisième viséase direct pied émergente. India, Africa, America de Sud, Europa de Est. Imaginați-vă impactul dacă această mașină ar ajunge în masă în aceste regiuni. Milioane de șoferi care nu s-au gândit niciodată la mașinile electrice din cauza prețurilor prohibitive vor avea brusc acces la o tehnologie curată, modernă și accesibilă. Este o revoluție democratică a mașinilor electrice. Dar există și ceva și mai tulburător. Această mașină apare la momentul perfect. În timp ce sancțiunile internaționale ar fi trebuit să paralizeze industria rusă, aceasta răspunde cu o inovație care ar putea redistribui cărțile pe piața mondială. Este un mesaj atât geopolitic, cât și comercial. Rusia nu se mai mulțumește să sufere, ci contraatacă. Momentul ales este, de altfel, revelator. În timp ce Tesla traversează o perioadă turbulentă, cu retrageri masive de pe piață și promisiuni nesfârșite privind pilotul automat, în timp ce BYD se străduiește să convingă consumatorii occidentali în ciuda dominației sale pe piața chineză, Moskvit 3 îi apare ca un șoc electric. Pentru că această mașină înruchipează o filosofie radical diferită. Fără marketing ostentativ, fără promisiuni futuriste, fără funcții gadget.
Doar o promisiune simplă, dar revoluționară, să vă ducă de la punctul A la punctul B, în orice condiții meteorologice, pe orice teren, fără să vă ruineze și fără să vă lase baltă. Această simplitate dezarmantă este punctul său forte. În timp ce alți constructori se pierd în concept complicate, Moskvit 3 revine la elementele fundamentale. Și exact asta caută consumatorul mediu, o mașină care funcționează, punct. Cei mai avizați analiști încep să tragă semnale de alarmă. Dacă Rusia reușește să industrializeze masiv această producție și să dezvolte o rețea de distribuție internațională eficientă, atunci Moskvit 3 i-ar putea deveni iPhone-ul electric, un produs care schimbă complet regulile jocului. Pentru că, să privim faptele, această mașină bifează toate casetele pe care Tesla și BYD le-au neglijat. Preț accesibil? Bifat. Autonomie réelle? Bifat. Robustețe extremă? Bifat. Ușurință în utilizare? Bifat. Întreținere accesibilă? Bifat. Aceasta este exact rețeta care a permis constructorilor coreeni să revoluționeze industria auto în urmă cu 20 de ani. Și astăzi, Rusia aplică aceeași strategie pe piața electrică. Așadar, data viitoare când veți auzi vorbindu-se despre războiul vehiculelor electrice, nu vă gândiți doar la Tesla versus BYD. Gândiți-vă la acest al treilea jucător care avansează ascuns, dar care ar putea foarte bine să redistribuie toate cărțile. Moskvit 3 nu este doar o mașină, este un simbol. Simbolul că o revoluție poate veni de unde nu te aștepți. Și voi, ați fi dispuși să pariați pe acest outsider venit din frig?